You have any plans for weekend Liberty, Jack? My sisters have been working in Los Angeles in a bomber factory. They're coming down to visit. I'm meeting them at the station at 6. Good for you, Jack. Are they cute? They're my sisters, Hank. Attention! Final inspection before Liberty. Good job, Kelso. Da, să trăiți. A, și eu sunt eu. Eu sunt cum ar fi un fel de aghiotant al comandantului. Sunt destul de pupicurist. Are we going somewhere, gentlemen? Full inspection. It had better be exceptional if any of you want Liberty this weekend. Era ăla de mai devreme care a vorbit urât cu noi. Kelso, this carbine. The bore is dirty. No, it isn't. Are you arguing with me, Kelso? Do what you need to do, Sergeant. You know the bore's immaculate. Weekend Liberty canceled. 2-day field drill. Ce nemernic. No. Do you know the penalty for insubordination, Kelso? Jack, don't do it. Forget him, Hank. He doesn't have what it takes. Are you two finished? Are Care-i problema lui ăsta? No, Sergeant. Ce dement. Cole is right. I'm going to stop playing games and join a rifle company and fight the real enemy. Ha? N-am înțeles partea de la final. Join a rifle company. În fine. A marriage made in heaven. O căsătorie făcută în rai. Cât sânge rece. Cât sânge rece. Ce se întâmplă aici? All right, gentlemen, I just got this handed to me. A hit and run felony at Ray's Cafe, 208 North Los Angeles. Got a patrolman on site. The coroner's on his way. Get down there, see if you can find any witnesses who can put a make on the car. I want to make homicide. You know you will. Ce s-a întâmplat în cazul ăsta? O mașină a lovit un om, mașina a luat-o la fugă, n-a rămas să declare un accident sau să vină poliția sau să nimic. Și eu, bă, stai nebun, nu vede că-s chiar aici? Și eu merg să investighez. Ok. The scene of the crime. A murit omul, a murit săracul. Probabil că nu a fost accidental. Probabil că a fost intenționat, altfel... Altfel nu era în joc. Dacă era ceva așa, pur și simplu l-a lovit din greșeală și a fugit. Detectives, over here. Cole Phelps, traffic. What have we got? Ce avem aici? Vic is a white male named Lester Patterson. Walked out of the bar and into the street. Car hit over there and he ended up here. Dead on impact by the look of it. Have you canvassed the area? The only one with anything useful to contribute is the young lady over there. She lives above the bar. Name is Shannon Perry. No, it's not a stage name. 24 years old, she left Kansas to follow the yellow brick road. Is that so? We'll take a formal statement later. Right now we're going to take a look around. Ok. Deci avem un martor, avem victima și acum avem indicii pe care trebuie să le analizăm. O pălărie. Care e faza cu pălăria? Ia, uităm la ea pe toate părțile. Și așa, și așa. Oare dacă stau suficient timp aici cu pălăria în mână, la un moment dat cineva va trece pe lângă mine și mă pune niște bani în ea? Hai să aflăm. Răspunsul în episodul următor. E doar o pălărie. E doar o pălărie, Kelso. Las-o jos. Ok. E doar o pălărie. Hai să vedem cadavrul. On his face and ended up here. Car must have struck him from behind. Ok. Ce avem la gură? Avem ceva în gură? Nu, e un cap. Nu deduc nimic semnificativ după cap. Hai să vedem mâna. Nimic acolo. Ce are prin buzunare? Asta e mereu important. Uite, un portofel. Lester Patterson. We can notify next of kin. Ok, am găsit rudele lui, putem să le zicem. Și aici avem niște bani. Murdar de sânge. Și atât. Cam atât, nu avem prea multe informații. Stai să vedem și celălalt buzunar. Aici ce are?
Lester Pattison, North Hope Street, January 5th. Dear Mr. Pattison, este de la o companie de asigurări care spune că au acceptat să-i crească contractul de la 3,70 la 5,90 pe săptămână. Da, deci acum va primi $16.000 în caz că moare, nu 10.000. Și ăsta a scris what the fuck în dreptul sumei, ca și cum de ce atât de puțin sau ce vrea să zică. Da. Are asigurare de viață pe care și-a modificat-o recent, ok? Mâna cealaltă, o fi ceva aici? Probabil că nu. Și de ce verific mereu mâinile? Ce aș putea să găsesc la mâini? Probabil că voi afla la un moment dat. What have you got on the victim? From all reports, he was intoxicated at the time of the accident. I'll know how intoxicated once I've done the autopsy. Looking him over now, I'd say he died on impact. What about the chest wound? Isn't that inconsistent? Very common in auto injuries. Look for a car with a prominent hood ornament. Those things are killers. Be careful where you're stepping, Phelps. I don't come down to the station house and tap dance on your desk. Amuzant e și asta. Body traveled a good 20 feet. I've seen it all. Da, a călătorit cam mult, adică te-ai gândit că dacă l-a lovit și a fugit, l-ar fi lovit și ar fi frânat brusc, dar aparent l-a lovit intenționat și lung. De chiar... This blood is a long way from the body. Car must have been going like a bat out of hell. Mergea foarte repede mașina și avea un ornament pe capotă care i-a intrat în piept și l-a omorât. Deci trebuie să fim atenți după o mașină cu un ornament proeminent. Ornament proeminent ăsta. So the driver managed to brake before the impact. Ha. Ornament proeminent va fi titlul filmului, probabil. Da, a pus frână înainte de impact. Da, deci cum a venit mașina, el a pus frână aici, aici l-a lovit și pe urmă a continuat să meargă până acolo. Da, pare destul de intenționat. What do you think? Witness statements next. We know we've got the girl as an eyeball, but we should check the bar as well. Ok, hai să vedem ce zice femeia asta. She's all yours, detective. Asta venită din Kansas to follow the Yellow Brick Road către Fame and Fortune aici în Los Angeles. Yes? Da, doamna Perry. I'm Detective Phelps. This is my partner, Detective Bukowski. Ăsta e Ștefanel. Spuneți-ne, vă rog, ce ați văzut. Can you tell us what happened? Well, I came to the window because I heard people arguing downstairs. Arguing. Ce accent are. E evident că a zis adevărul, a zis că a auzit o ceartă. Then what happened? I saw a car hit that poor man and knock him down the street. Bine? What kind of car was it? A dark red Lincoln Continental. Un Lincoln Continental roșu Did you see the închis. license plate? Only the first three letters, I'm afraid. Primele 3 3C8. 3C8. Ok, mulțumesc. Argument of... Ce ai Tell me auzit? more about the argument. Da, ce s-a întâmplat? Well, there were two voices. A man and a woman. That's all. Aici minte, dar nu am nicio dovadă, așa că va trebui să zic doubt. Why are you holding out on us, Miss Perry? I'm sorry. Hai zi! I was hoping to tell my story to the newspapers. I'd like to get my picture in the paper. Evident. Trying to find work as an actress and things look pretty difficult. Da, mi Cough it up, imaginez. sister. We don't have all night. People arguing? They were husband and wife. I could tell by what she was yelling. Intimate. Așa. Very embarrassing for the man. I-a atacat masculinitatea, i-a zis Thank you, Miss Perry. niște Your chestii information urâte. has been very Bun. helpful. You can go now. You really think so? I hope you find that driver and put Ce him naivă e. away. Și cum ar fi ca asta să fie de fapt They got criminalul? away with the dames, Și Phelps. să... Na. Give it a rest, Bukowski. Hai, fane. Let's see what the patrons have to say. Hai să vedem ce au de zis. I'll take the clienții. bartender. You work the rest of the room. Bună ziua! I'm Detective Phelps of the LAPD. How can I help, Detective? Name would be a good start. Dudley Lynch. Hired help. I run the place when the owner ain't around. Ok. Where is the owner? Dudley stepped Lynch. out.
Somebody had to take Lorna, Mrs. Patterson, home. Ok. What can you tell me about the accident? Ce ai văzut? Not a lot. It was busy in here, and all I heard was the impact. No, nu-l cred. Uite ce față are, uite cât de speriat e săracul. So what was he doing outside? It's against licensing regulations to drink on the sidewalk. Lester and Lorna were having a fight. The owner made him take it outside. It was pretty ugly. Ok. Se certau. Do you know the victim? Yeah. Lester Patterson. He's a regular here, or he was. Bun, deci Lester se certa cu Lorna și a ieșit în tară. Asta aici e adevărul. Not one of your favorite customers? Lester was special, but not my kind of special. Ce avea? Was Lester drinking alone? No. He came here with his wife. She didn't seem too interested in the booze, though. Huh. Lorna era soția lui cu care se certa? Da, dacă ne-a zis și persoana, fata aia de A afară. witness overheard an argument. Lester and Lorna. There's nothing like airing your dirty laundry in public, is there? Se certau în public. Da, zi mai multe. What was it about? Who knows? N-am Slightest thing nimerit. could set those two off. N-am zis bine. Nu, am greșit la ultima. Sure, no problem. You get anything out of the regulars? They weren't giving too much away. They liked watching Lester and Lorna go a few rounds every other day. And Lester was a fan of the love tap. Deci Lester o mai și bătea din când în când pe Lorna. Ascundea ceva, n-am aflat tot ce era de aflat despre Lester și Lorna și care era faza între ei doi. La telefon aici, hai să vedem. Phelps, badge 1247. How could I help, Detective? I need to run a partial license plate, 3 Charles 8. Cross-check possible Lincoln owners. Suspect vehicle is a red Lincoln Continental. Ok, verificăm numerele de matriculare pe care le știm. Ok. Registered to a William Shelton. William Shelton. 38 West Temple Street. Thanks. Bun. Hai să-l vizităm pe William, pe Billy Boy William. Looks like we caught a break on this one. Da? Da, am avut puțin noroc. Hai să-l găsim pe omul care deținea mașina respectivă. It's a lucky break getting the partial ID. These cases are usually dead in the water after 24 hours if no one comes forward. Why don't they just stop? You heard about fight or flight during the war? Sure. Never back your enemy into a corner. That kind of stuff. Right. Well, in a hit and run, the perp is already in flight. It's easier to keep going. It takes a degree of moral courage to stop E and adevărat. accept responsibility. Da, așa e. Dumb as you make yourself out to be, are you still? I didn't know I was making myself out to be dumb. Da, Ștefane. Bă, nu răspund acum la dispatch, nu, vreau să fac misiunea. Vreau să fac misiunea asta. Vreau să-l găsesc pe... I want to find a perp. Și da, Ștefanel, uite că nu e așa de prost pe cât pare. Ștefanel le zice bine uneori. Și că nu ești atât de prost pe cât încerci să pari. Și încerc să par prost. Uite-l. Ăsta este atacatorul nostru. Încearcă să fugă din oraș, este cât se poate de evident că el e. Nu pleci nicăieri. Știți că pe vremea aia nu aveau valize de alea cu roți? Am și zis într-un film. William Shelton? Yes? It doesn't look good, Shelton. You packing your bags and making a run for it? Da, n-arată You know deloc why bine. we're here. Yes. The accident. We've got witnesses who can put this car at the scene, not to mention the physical damage. This is open and shut, Shelton. Pare prea ușor. Hai mă, și ăsta fuge, toată lumea fuge. Mi-a mai aruncat și valiza. Unde fugi? Ce sens are să fugi fără valiză? Cu ce o să te îmbraci? Nu-i nimic. Îmi place un car chase la fel de mult ca oricărui om. Hai să ne distrăm puțin. Lay into his wheel arches. Come on. Trebuie să îl... Așa.
Păi nu asta e ideea, să-l fac să se oprească, să-l... Shit, go! Nu-l las. Mai conduci și tu dacă ești așa de deștept. Hai mă că e palpitant, e distractiv. Da, pe asta încerc. Bă, pe unde o ia? Bă, ce nebun! Stai, nu o lua prin grădină pe aici. Unde s-a dus? Unde s-a dus? Go on, get after it! Fugi, fugi, dă-te jos, dă-te jos, dă-te jos! Hold it right there, Shelton! Unde e? Unde e? Aici! Vehicular manslaughter rap sound, Shelton. I hit him. I admit it. I just panicked, but it wasn't my fault. What do you De mean? ce? The guy jumped right out in front of me. He came out of nowhere. There's nothing I could do about it. Why didn't you stop? I've had accidents before. That's it. We're done here. The DA is gonna love you. They weren't all my fault. Înțeleg ce se I'm a întâmplă. surveyor. I need my license for my job. There were people around. A woman and a man were standing right next to him. I thought they could get him to a hospital. I'm telling you, it's not my fault. The guy is dead, Shelton. You can't be serious. Știu ce se întâmplă. William Shelton, you're coming downtown. We need to talk about a manslaughter charge. Știu ce se întâmplă. A fost lovit. The paperwork. Procedure can wait. We should probably go speak to the wife and let her know what's happening. Știu exact ce se întâmplă, m-am prins. Ziceam în episodul trecut că a fost fraudă de asigurări, dar nu, aici e. Deci soția lui ăsta care a fost omorât îl înșela, probabil cu barmanul, și l-au omorât, adică l-au văzut că a fost lovit de mașină și au zis, ok, uite, ne putem folosi de ocazia asta ca să-l omorâm. Și l-au omorât, au colectat și asigurarea, care a fost și mărită recent, și au lucrat împreună pentru a-l înscena pe băiatul ăsta care l-a lovit și a fugit. S-a întâmplat asta și a zis, uite, ocazia perfectă. Ocazia perfectă. El moare, noi nu suntem responsabili, altcineva va fi prins de poliție. Acum mergem la nevasta lui, care l-a omorât. Deci deja știu chestia asta, voi fi... Mă rog, nu știu sigur nimic, dar sunt destul de cert că asta e ce se întâmplă. Am văzut suficiente filme cu detectivi ca să mă prind de scenariile astea deja. Plus că am început să mă prind și de joc. Ce muzică mișto. Ce muzică calmă, liniștitoare. Pattison Residence. Hello? Knock knock. Who's there? Detective. Detective who? Yes? Hello? Mrs. Bună Patterson. ziua, doamna Is this Pattison. about my husband? We're investigating the incident, ma'am. I see. Come in, won't you? L-ai omorât. L-ai omorât împreună cu barmanul. L-ai omorât împreună cu barmanul. Știu exact ce s-a întâmplat. I Te-am wanted prins. to give you the facts about the accident, ma'am. Aha. I appreciate that, but I think I know most of them already, Detective. He was hit by a car, now he's dead. Da, după ce l-ai omorât tu. What more is there to tell? Pardon me, but you don't appear to be too upset about it. Lester and I met on a furlough in 44. We got married that weekend. People don't understand it now, but that happened a lot back then. I see. So you probably did well to stick together this long. What's that supposed to mean, mister? I think it's about time you left. Hai că I have nu. someone here, and Beg I... your pardon? Nu, You're poftim? gonna have to run that one by us again, sister. It's okay, Lorna. Cine e aici? I'm Leroy Sabo. Well, well. Leroy Nice to see Sabo. you're comforting the grieving widow, Mr. Sabo. Cine e ăsta? All right, wise guy. Do you have any intelligent questions you would like me to answer? You can confirm Mrs. Patterson's story. Lester lost at cards. He was kind of hard to control when he lost his temper. He turned without looking and walked right out in front of the car. It wasn't good. What's your relationship with Mrs. Patterson, Mr. Sabo? Da, We're exact. friends. Good friends. Aha. You expect me to believe that?
Look, I was filing for divorce. Mental cruelty. Lester could be a mean son of a bitch. And Lester knew about that? L-au No. omorât. I hadn't told him. Well, hasn't this worked out well for the two of you? I feel almost bad for busting in on this little rendezvous. Hit and run incident. How did the car come to hit Lester? He walked straight into the path of an oncoming car. Stai puțin, deci e clar că minte. Dacă zic că minte, va trebui să indic și o dovadă ceva. Zice că a intrat în fața unei mașini. Am să-mi folosesc intuiția, că nu sunt sigur aici. Remove an answer. Doubt. Ok, doubt. Chiar vreau să știu ce e corect, să zic corect. It's all very convenient. Foarte Yelling for convenabil, Lester da. was like the needle for a hophead. He was yelling at me. He Deci was era... yelling at the whole world. I kind of felt sorry for the driver. Poor guy had no chance. O fi având datorii de la jocurile de cărți și ca să-i plătească înapoi a luat asigurare de viață și s-a aruncat în fața mașinii pentru a... Nu, cred că a fost omorât de ăștia doi. You were arguing in the bar and on the sidewalk. We were always arguing. So what? Asta este o minciună pentru că avem un eyewitness account. Don't lie to me. Something was different this time. You're clutching at straws. Nu, pentru că mi-a zis argument overheard. You married? The arguments are never any different. Ha! We're leaving, Fuck. Lorna. But this doesn't add up. We'll be keeping an eye on you. Trebuia să zic doubt de ambele Come on, dăți. Phelps. Let's Păi make nu, stai că ourselves ceva nu scarce. e în regulă. Ceva nu este în regulă. Nu pot să-i las. Ăștia au făcut clar crima. Tu ai făcut-o. Dar tu, da. Putea să o duc așa. Până la închisoare aș putea să o duc așa. Nu? Nu e... I'm out of here, Lorna. I got a business to run. Da, ceva nu este în regulă. E clar că ăștia mă mint. Uite-l și pe ăsta. Phelps, badge 1247. A zis asta fix când te-a auzit ăla. Nu trebuia să zic. Any messages? Ăla pare dubios. Ăla pare ca un fel de mafiot sau ceva. Message reads, Phelps, see me at Central Morgue immediately. Results of the Patterson autopsy. Ok, trebuie să mergem la morgă imediat. Pentru că avem niște rezultate de care trebuie să aflăm. Frate, dar cât de celebru pot să fiu pentru un singur caz? Toată lumea mă cunoaște pe stradă. Central Morgue. Mergem la morga centrală. Nu, sunt ocupat. Sunt ocupat, fac misiuni. Am ajuns la morgă. Los Angeles County Morgue, Central Morgue, 9:35 AM. Ce vești ai pentru mine, domnule coroner? Cum se traduce în română asta? That's the guy. I hear he's an honest cop. Now there's an oxymoron for you. Ah, și aici mă știe lumea. We can put the driver in front of a judge in less than a week. You'd be making a big mistake. Run that by me again? Nu el a The victim făcut-o. was dead before the car hit him. Ha! 2 puncture wounds to the right side of the thorax. Second puncture reached his heart. You're kidding me. Been doing this job 23 years, son. No one's ever laughed at one of my jokes. He was stabbed to death? Long, sharp knife, length of a bayonet. So the hit and run was a cover-up. I'd say he was stabbed twice at very close quarters. Both wounds thrusting upwards and then pushed in front of the car. Easy, Tiger. Clever, really. I almost missed it. The trajectory of the wounds was all wrong if he was impaled by the hood ornament. Find the knife, detectives. Yes, sir. It all comes back to the crime scene. We need to hit Ray's one more time and call for evidence. Da, ne întoarcem la barul lui Reyes. Poți să iau o ambulanță? Doar așa de kiki. Merg cu There was ambulanța. some truth to Sheldon's cock and bull story after all. Didn't stop, but he didn't kill Patterson either. I'm no betting man, but I know I'd put all my chips. The grieving widow and her shoulder to cry on. Now all we Evident. need is a murder weapon. Asta e ce am zis de la început. Doar că eu am zis că l-a ucis după ce l-a lovit mașina. Că mașina l-a lovit și ei au profitat de ocazia asta pentru a-l omorî într-un fel sau altul.
Dar nu, l-au omorât mai întâi și pe urmă l-au împins în fața mașinii. Da, are sens. Are sens, dar nu au fost alți martori pentru așa ceva, adică pare destul de... Nu știu, nu prea poți să faci asta în public fără să vadă nimeni, adică toți clienții de la bar n-au zis nimic, n-au... Toți colaborează unii cu alții, ce se întâmplă? Oricum, e clar ce s-a întâmplat, ce trebuie acum este să găsesc cuțitul, aparent, și dacă reușesc să găsesc cuțitul, toate se vor rezolva. Ambulanța asta nu se conduce prea bine. Mi se părea mie interesant să plec cu ambulanța, dar nu e cea mai bună mașină din lume. Race Cafe. Haide din nou să găsim un cuțit. Căutăm un cuțit, Ștefane, da? Un cuțit. Uite-l, l-am găsit din prima. Doamne, ce intuiție pot să am. Sunt un fel de Sherlock Holmes. Sherlock mi se zice. Da. Hai să mergem să vorbim cu Leroy. Am rezolvat cazul. Leroy Sabo. Era aici. For the murder of Lester Patterson. Not gonna happen, fellas. Aoleu. Go! Frate, cât de violenți erau oamenii pe vremea aia. It's too late, Sabo. Da, m-a prins poliția. Hai să mă împușc cu ei. Vino aici. Sabo, stop or I will shoot. Unde crezi că fugi? Da, văd. Hai, ne mișcăm repede, sus. Mereu pe acoperiș. Fac! Câți oameni am omorât până acum? You look spooked, Phelps. Job violent. I thought you'd been under fire before. It never gets any easier, Bukowski. Have patrol pick up Mrs. Patterson. Probabil că are și el săracul traume de după război. Știți că am avut viziunea aia într-un episod anterior în care arăta diversi veterani cu probleme. You bring me back fraud, conspiracy, and first-degree murder. Da. This is how a good detective operates, Phelps. You take nothing at face value. You keep digging and asking questions until you get to the truth. You got some sharp elbows on you, detective. I like that. Keep up the good work. Păi și Fane, n-am făcut nimic de Fane, nu zici nimic, nu mi se pare prea cinstit. Mă laudă pe mine într-una și pe săracul și Ștefanel îl ignoră complet. Ăsta a fost încă un episod din LA Noire, jocul în care ești un detectiv în LA în 1974 și e făcut în stilul unui film noir. De-aia se cheamă LA Noire, cred. Probabil. Bun, ăsta a fost episodul. Nu uitați să vă abonați pentru ca să vedeți următoarele filme din seria asta. Verificați și alte serii pe care le am pe canal și bineînțeles dați un like la film. Pa, pa!